вероятно, фамилии Паскаль. Имени Грюс Лобеск, Инка Наста, Пентруноя, Фост, Мулон, Карте Пропья. Мулон, Каре, Мучебут, Карьера Мя, Шибеш Дюкатор, Интрудиан, Основный Дюкатор, Дашна Система Юстиции, Ешапка за Шпанту, Септембре, Анку Носкут, Фамилия, Анку Носкут, Пинастия. A fost un om extraordinar. Așa calități de care a spus Dumnezeu, principalitate, de dată de plin lucrului de judecător, de jurist, adevărat, profesionist. Și vreau să vă spun că de rând cu aceste calități era și un om foarte bun, care putea să adune oameni în jurul său. Ea recunoștea și putea să promoveze tot ce este nou în jurul său, în viață, în justiție. A lucrat foarte mult. A fost un om extraordinar de muncitor și dovedea peste tot. Și în familie, și la serviciu, în viața publică, ea este cunoscută, respectată, cred că numele ei va trăi mult în memoria celor care au cunoscut-o și în memoria societății. În astea să ne scuz dacă noi n-am putut să te ajutăm la timp și ai plecat atât de vreme din rândurile noastre. Noi am fi dorit ca tu să fii mulți, mulți ani împreună cu noi. Și cu regret, în ultimul timp, Dumnezeu a început să-i adune la dânsul pe cei mai buni oameni. Știu că ți-au fost foarte buni prieteni și Nicanor Cojocaru, care a plecat la începutul lunii acestea, Sorincu, care a fost mai tânăr, dar tot știu că s-a încadrat foarte împreună cu colectivul nostru, și domnul Hădăr, pe care ne-a învățat multe lucruri bune, ne-a îndrumat. Tu, în sensul îndrumării, știi că ai făcut foarte mult în afară de Institutul de Justiție, unde ai condus cu această instituție importantă. Știu că, fiind în cadrul Curții Supreme de Justiție, ai promovat întotdeauna acele lucruri frumoase, bune, pentru generația tânără. Și mulți suntem datori pe care i-ai învățat, i-ai îndrumat și știu că meriți tot respectul și dragostea noastră. Încă o dată să Dumnezeu să te ierte. Dar noi să trăim, să pomenim și știu că ai și nepoței, ei o să trăiască mândri că au avut așa bunică. Ficiorii că au avut așa mamă, soțul că a avut așa soție. Dumnezeu să te ierte, să-ți fie țară ușoară, să trăim sub pomine.